Treime și Sfântul Ioan Rusu din incinta Spitalului de Neurochirurgie din Iași. Aceste lucrări s-au realizat în ultimii 2 ani, după un deceniu de la ridicarea lăcașului. În finalul slujbei de binecuvântare, înalt preasfințitul Părinte Mitropolit Teofan a adresat un cuvânt celor prezenți în care a subliniat rolul important pe care atât medicul cât și preotul misionar de calitate au în vindecarea persoanelor bolnave. Când vede un om deznădăjduit pe preotul său, când vede un bolnav, medicul care îl întâmpină, pe Dumnezeu parcă-l vede, că se agață de preot în distrare, de medic în suferința lui fizică și în fața acestor oameni, Mântuitorul Hristos, ne mergi și fă și tu asemenea. Să vă dăruiască Dumnezeu, de la conducerea finalului până la persoana care îndeplinește o responsabilitate mai mică în infrastructura acestei săptămâni, să vă dăruiască Dumnezeu, răspund la îndemnul lui Hristos, mergi, fă și tu asemenea. L-am ascultat pe înalt preasfințitul Părinte Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei.